Salutare, salutare! Astăzi ne pregătim de o nouă excursie. Este sâmbătă dimineața și o să vă arăt cum mă pregătesc eu pentru excursie. Prima dată bem o cafeluță bună, un espresso scurt și după aia îi dăm drumul la treabă. Să încărcăm duba cu tot ce ține de camping, adică cort, rucsaci, saci de dormit, mâncare, grătar, tot. La cumpărături am fost deja, deci cumpărături nu mai trebuie să facem. Și o să-i dăm drumul. O să vă arăt tot în acest video. Uitați, aici îmi țin eu toate lucrurile de camping în sacii ăștia și trebuie să-i scot acum afară. Am o grămadă de lucruri în magazie. Ceaunul nu lipsește. Trebuie să-l ducem. Facem ceva la ceaun. Grătarul. Să ne uităm de grătar. Unde e grătarul? Unde e grătarul? Aici începem să încărcăm duba. Să vedeți cam câte lucruri trebuie să aduc pentru o excursie de 4 zile. Stați aproape. Ce avem aici încă? Grătar, prizele, încălzitorul de cort, iluminator și cel mai important să vă arăt dintre toate e această baterie externă. Această baterie am 8 zile de curent continuu oriunde. Nu trebuie altă sursă de curent. Este suficientă această baterie. Așa arată încărcată. Mai trebuie să punem mâncarea și o luăm din loc. Dăm bătaie imediat. Și suntem gata de plecare. Am pus mâncare, haine, patul cățelilor. Mergem cu căței cu tot. Îi lăsăm acasă. Avem 2 căței și o pisică. Pisica rămâne acasă că ea are toate dotările. Aceasta e pisicuța neastâmpărată. Stă la pândă. Pisica are toate dotările acasă să rămână peste noapte. Are litieră automată, are care îi lasă mâncare automat, apă, fântână. Deci pisica are toate dotările. Nu trebuie să o ducem cu noi. Doar căței. Și acum suntem gata de drum. Say hello! Hello! Căței îți băgați la locul lor. Una vrea să fie șoferiță deja. Am mai pus încă lucruri, că normal tot timpul trebuie să uiți ceva de geaca mama. Să o punem aici. Cam asta este. Ia. Așa se merge în excursie cu cortul. Nu cu mașină mică, că nu este loc pentru așa ceva. Hai. Hello! Suntem gata de călătorie. Hello! Avem și câini jos. Nu
se văd azi jos. La camping ne așteaptă fetița aia mare. Ea e plecată de ieri. Ora 4 fără 10. Să vedem cum ajungem și când. Am ajuns la camping. Toată lumea e nerăbdătoare să ne dăm jos. Am ajuns la camping. Uitați. Plin de corturi. Acum începem să ne instalăm. Hai, soția mea! Astăzi să montăm cortul. Aici. Saci de dormit. Un sac. 2 saci. O să scoatem cortul. You can play with him. Today you can play the whole day with him. You don't have to kiss it. Nu cred. Pardon? Am montat cortul. Așa arată cortul. Montat. În interior, living. Un dormitor acolo. Un dormitor partea asta la altă. Și acum umflăm saltelele pe care o să dormim. Asta e o saltea dublă. O să avem 2 saltele. Una într-o parte, una în alta. Asta este campsite-ul. Multă lume. Ca și o religie aici, ieșitul. Acum dăm la pompă de picior până se umflă. După aia o să montăm grătarul. Și ne punem să facem mici. Am umflat și saltelele, acum se umflă. Ia uitați. Fetele mele mor de frig. Mai ales nevastă mea e friguroasă de la Dumnezeu înainte și dacă soarele ai pe cer afară. Totul e instalat. Grătar, cort, masă, duba. Toate lucrurile le ținem în dubă. Și când mi-e moare de frig, stă în cort. Deja. Căței la somn. Și eu. I-am luat berea. Mi-am terminat treaba. Mai am de făcut grătarul. Și toată lumea a dat drumul la focuri. Stau la povești. Facem salata pentru mici, carne.
Trim roșii, ceapă, castraveți, Bună dimineața, ne-am trezit, Bună dimineața. e ora 7. Soția mea e cea mai fericită. Soare. Soare. Căței afară, Vezi că în fel e bine că a pus scaunele, foarte bine. că se umpleau de rău am dimineață. Știi? Bei cafeaua în aer liber, ce poate fi mai frumos. Singur lucru. Și mai ciudați. Nu știi că și când era tânără și alu Ade, Pinky. Și e mușca pe toată lumea. Încă lumea dorme, Noi suntem de ăștia mai mai matinali. matinali. Noi suntem mai matinali. Încă nici nu-i matinal la noi treaba asta. La mine e chiar foarte târziu dimineața. Nu, da. Noi suntem matinali că ne place să ne trezim dimineața. Dar nu, mămica mea mi-a făcut cafeaua în cana asta, dar după ce o fac. De ce mă trezești la ore din asta? Ce frumos e. Chiar că e frumos. Da, sunt așa de mulțumită de gecuța aia, frate. Să mă duc cu ea și la lucru, să văd că la lucru cred că nu întreabă pe sub ea o bluziță și o lucra liniștită și Mă duc să-mi cumpăr și o de aia atunci. skinny, știi? Pentru Dar trebuie să vezi dacă Ploaie. e de la bărbați. Nu știu dacă este că era de la copii. Da, asta a fost de la copii. Asta i-am spus la tati aseară. Dar eu m-am șocat că acolo ai văzut că scria 80 de lire cu membership. N-ai, Mișa. Mișa, Maia. Pleacă la baie fetele. Am rămas singur. Eu am rămas singur, cafeaua și cu căței. Ui, Mișa. astea sunt băile. Mergem în drumeție. La plimbare. Tura a doua de grătar. Am făcut o salată de sezon. Avem steak, 10 steak-uri de porc. Grătarul. Îi dăm bătaie. Uite și șefii casei stau. Se așteaptă. Fetele mele s-au băgat la un joc pe telefoane.
Bună dimineața, lume! Ne-am trezit 8:30. Servim cafeluța. Și ne pregătim să împachetăm și noi astăzi. În jur de ora 1 o să plecăm. Asta, iubire. Neața. Stăm la cafeluță. Afară e soare. Toată lumea s-a trezit. Astăzi cam bate vântul. Important e că nu plouă, dar în Anglia să nu spui niciodată, că te poți aștepta la orice. Să fie soare și în 10 minute să nu știi unde să fugi de ploaie. Noi apucăm de împachetat. Le-am aranjat toate. Acum trebuie să desfăcem cortul. Tot. Mami! Patri! Desfăcem cortul. Azi cum dormitoarele. Și după aia o să strângem tot cortul împreună. Să-mi adun și eu, mami, de dincolo. Apucăm să scoatem toate ațele ca să putem să închidem cortul și le punem frumos. Scotem și soția leagă ațele frumos. Ăsta punem deoparte că nu e al nostru. Verdele prima dată, după aia ne rămâne galbenul, care ancorează cortul tot. Trebuie să trec pe partea asta altă. Am venit pe partea asta altă, mai avem încă 2, 4, 5. Pe partea asta. Facem clipsurile pe țeavă. Așa. Mergem pe partea aia. Bravo, iubirea mea! Mâine, poimâine o să fii profesoară. Acum scoatem fiarele. Într-o parte, mă. Ține-te. La mine sau la tine? Cum vrei? Nu mă încet. E bine că să nu se rupă. Ai grijă acolo. Hai în timp. Păi, așa nu e iubirea. Frumos le tragi. Să scoți una din alta. Să închide ele frumos. Le desfaci. Una în alta.
deschide și nu le mai pierd. Cred că de partea aia Se scot pețele galbene acum și se împărțiră pe jumătate. Ce facem acum, tati? Descurci, te rog, asta cu uici curate ai. Ne descolțăm prima dată Mai curată decât ai descurci. și acum împăturăm pe jumătate cortul, că îl bate vântul. Am împărțit cortul pe jumătate. Acoperim partea albastră să nu se murdărească de ceartă. Scoatem bețele galbene de aici, din pământ. Și va trebui să scoatem bețele galbene de pe partea cealaltă. Încheiem acolo de aici, pe partea asta. Și după aia le scoatem și împachetăm cortul. am terminat de împachetat. Hello! E ora 2. Acum am terminat de împachetat tot. Așa arată duba încărcată. Am fost campați în orașul lui Shakespeare. Dacă v-a plăcut, dați share, like, subscribe și ne auzim data viitoare cu următoarea călătorie. Vă pup!